it is the supply side that needs to be addressed. I think in Romania the problem is wider than just the supply side. There's also demand side, it's income related, it's education and training related. So a comprehensive strategy to develop investment in this country will address all of those issues and not just focus on regulatory intervention. I think if you look at regulatory intervention across the EU, regulation has a good track record of maximizing the benefits of existing infrastructure. So in other words, infrastructure that existed before liberalization and optimizing the use of it through interconnection and access to it. What regulation does not have a very good track record at is to stimulate investment, to generate innovation, and to ensure that players in the market, once competition has evolved, can generate those things. So there is a risk that if you over-regulate markets that function properly, you're actually destroying value. So you should not regulate emerging technologies. You should not regulate emerging services. You should leave those evolutions up to a properly functioning market, and regulation should be focused only on those areas where markets are in the long term not functioning. That means that in new service markets in Romania, regulation does not have a role in the initial stages of development of the service market. I think the key message I therefore have, looking at the Romanian market, is leave the evolution of service markets as much as possible to the players in those markets, allow them to compete freely, allow them to attract investments, allow them to innovate in the area of new services, and focus regulation to ensure that those areas that don't attract investment naturally are not left out. So people that live outside urban areas and people that live away from the business centers area. Thank you very much. E concludo finalmente per la complessità di continuare con la tecnica. Prima di questo, se lavorasse l'economia con l'ordine necessario per determinare una carriera o una stare, ovviamente non è una cooperazione assolutamente anche perché europee, ma anche internazionale, nu am simțit, să spunem, acele acțiuni sau acele demersuri de stabilizări care se întâmplă în investițiile sunt au fost generate de relații cunoscută, care a fost dovedit și care a condus la o evoluție rapidă a serviciilor de comunicație în România. Trebuie văzut să avem în vedere că aceste evoluții nu vor mai sta complicate în perioada care urmează. Deja România se va organiza destul de limitată în ceea ce privește economia monedă, iar în același timp veniturile realizate de fiecare utilizator nu sunt la nivelul celor realizate în business europene. Totodată trebuie să ne uităm la investiții cu cadru mai larg, nu să ne gândim numai la orice investiție se pot produce în România. Investiții se pot produce și în alte în Europa, dar mai decât aceste investiții se pot produce și alte piețe emergente. Până acum câțiva ani, România era o piață emergentă. Acum vedem că produsul în România este o piață de puține considerați o piață de comunitate cel de dezvoltată. Deci activitatea investițională probabil că nu mai se ridică la același nivel ca în anii anteriori. De aceea, părerea noastră este că atât autoritățile responsabile pentru sectorul telecomunicații și instituțiile guvernamentale responsabile pentru acordarea investițiilor ar trebui să aibă în vedere aceste aspecte, să încerce să mențină întâlnirea posibilitate a investițiilor pentru România. Având în vedere această evoluție a pieței, care s-a fost și este o unitate capitală pentru comunicații în România de voce, este evident că operatorii își vor direcționa în faza imediat următoare investiții în vederea optimizării, care să permită să fie competitiv în piață, dar în același timp investițiile se vor orienta cu siguranță și în vederea de măsurile de servicii care se poate să atragă noi utilizatori și venituri suplimentare. Este vorba aici în mod special de tehnologia 3D, investiții semnificative în România în anul care va trecut și vor continua în următorii ani, pentru că potențialul
a permisă de date este în continuare ridicat și probabil că rata de reținare a investiției are o nivel suficient de atractiv pentru destinarea investițiilor la aceste zone. Puțin mai devreme s-a vorbit despre un subiect deosebit de interesant, faptul că este necesară punerea la dispoziția mai mulți tehnici și un lucru foarte adevărat și mă bucură faptul că există o preocupare în ceea ce privește acordarea sau punerea la dispoziție a pieței a unui spectru suplimentar pentru dezvoltarea de servicii varie. Însă aici trebuie să vedem un lucru care merită atenția tuturor. Nu credem că la acest moment sunt foarte bine definite criteriile care conduc la stabilirea taxelor de licență. În acest moment avem în piață două licențe sau mai multe licențe de servicii care vor fi disponibile. Vorbim aici de o licență în zona de 410, unde taxa de licență conform de se ridică doar la 1 milion de euro. În același timp, împreună s-a supus consultării un alt act normativ care prevede nivelul taxei de licență pentru scopul de oameni, când vorbim de o licență, de taxe de licență de aproximativ 7,5 milioane de euro. Până la urmă, trebuie definite niște criterii foarte clare vis-a-vis de modul în care se stabilește aceste taxe vis-a-vis de aspectul care este condiționat. Este foarte adevărat că în țările europene există o altă metodă de definire a valorii spectrului concesionat și acest criteriu este generat în studiul de piață, care practic vine și licitează vis-a-vis de disponibilitatea sau licitează sumele de bani pe care ei consideră că merită să investită în sectorul respectiv. Poate că acesta ar trebui să fie un model și pentru România, pentru că în felul acesta prețul plătit va fi prețul corect, pentru că în felul acesta nu se va plăti mai mult decât este necesar pentru ca serviciul să devină un serviciu de succes. Este foarte posibil ca prin taxe de licență prea mari să nu se țină de investiții în zona respectivă, dar pe de altă parte, prin taxe mai mici, se constituie de fapt un ajutor pentru noul intervenție. Mai devreme se vorbea de șanse egale. Da, este foarte adevărat, este foarte important să avem șanse egale pentru operatorii de piață și de aceea ținem rând că aceste bariere care au mai fost impuse vis-a-vis de imposibilitatea participării operatorilor mobili la anumite licențe ar trebui și corectate. Este important ca toți participanții să aibă condiții similare și posibilități similare. Cam asta am avut să răspund, cu siguranță mai sunt multe lucruri de făcut, probabil că ai primit întrebări vom avea și acum. Ok, vă mulțumim. Dau cuvântul domnului Doglaru, para Tauri. Bună dimineața! Mă este Gabriel Doglaru. Aș vrea să felicit organizațiile pentru obiectul ales, reglementare și investiții, ceea ce cred că nu înseamnă că reglementarea înseamnă automat investiții, și așa cum am spus și anterior, reprezintă o balansare între cele două componente. Anume, o reglementare trebuie să aibă ca finalitate, până la urmă, încurajarea investițiilor, care, finalmente, la rezultate pozitive pentru clienții finali. În acest sens, România a ales să implementeze foarte rapid toate reglementările, în toate sensul că au fost chiar în anumite situații dintre primele țări, care nu prima țară, să implementăm anumite investiții, cu gândul că aceste reglementări gândite de Europa vor duce automat și la creșterea investițiilor și la îmbunătățirea mediului concurențial, cu efecte benefice asupra clienților din domeniul financiar. Nu totdeauna însă lucrurile au demonstrat acest fapt. Așa este cum va deja spuneam mai devreme, Europa nu este neapărat un model perfect și, prin urmare, aplicarea reglementărilor recomandate de Comisia Europeană nu înseamnă că se obține un rezultat garantat.